Crăciun fericit tuturor! Astăzi am vrut să facem o pauză, dar iată, nu ne lasă mai multe știri care s-au întâmplat, între care o să vedem un nou atac masiv al rușilor asupra energiei, asupra sistemului energetic ucrainean. Și, bineînțeles, mai este o știre importantă, vorbim despre banii, campania electorală a lui Călin Georgescu, care a spus că a cheltuit zero absolut, dar iată ce a făcut de fapt oamenii din spatele lui Georgescu. O să vedem pe o știre imediat. Deocamdată discutăm despre cum ANAF a descoperit că PNL a plătit o campanie care l-a promovat masiv pe Călin Georgescu pe TikTok. O știți și voi, nu o să discutăm prea mult despre ea. Discutăm doar despre două update-uri. Kensington anunță că va depune plângere penală. Kensington Communication va depune o plângere penală pentru ca organele abilitate să cerceteze deturnarea, atacarea cu boți și sau clonarea campaniei realizate de către cei de la Kensington la comanda PNL, realizată prin intermediul platformei FameUp în favoarea unui candidat extremist, a transmis compania în dimineața zilei de 21 decembrie 2024. Un alt update, reacția Kensington la știrile din presă, la analiza celor, la investigația celor de la Snoop. Firma care a derulat campaniile pe TikTok ale PNL se spune că campania a fost clonată sau deturnată în favoarea unui candidat sau altul. Cerem organelor abilitate să ia măsuri legale care se impun și, mă rog, aici dacă vreți să vedeți reacția integrală, o găsiți pe Hot News, direct din site-ul celor de la Snoop, nu o să intrăm în aceste detalii. Doar putem să spunem că avem niște puncte principale care trebuie menționate. Snoop a aflat că cei de la ANAF au descoperit în aceste zile că acțiunea de campanie, echilibru și verticalitate de pe TikTok a fost plătită din banii Partidului Național Liberal, conform unei surse confidențiale la curent cu rezultatul cercetărilor ANAF. Nu știu de ce domnul Bolojan nu a avut curajul să spună, domnule, n-a fost, it was not under my watch, pentru că el nu era președintele PNL-ului și nici nu s-a ocupat de campania electorală și a trecut așa ca prin, nu știu cum să zic, ca rața prin apă, ca gâsca prin apă, fără să nu zică nimic. Acest lucru este un lucru care nu i-a făcut mare cinste și a adus foarte multă reacție negativă împotriva domniei sale. Aici e problema lui, deci a tăcut, nu cred că știa mare lucru despre campanie înainte, nu cred că este vinovat, dar s-a făcut vinovat în ghilimele de tăcere absolută. Mergem mai departe, informația a fost confirmată pentru Snoop din discuțiile și corespondența purtată chiar cu firma angajată de PNL, Kensington Communication, care a gândit campania. Firma a plătit 130 de influenceri cooptați pe platforma FameUp, dar susține că forma generată de către cei de la Kensington Communication a suportat unele modificări care nu aparțin echipei noastre și nici nu avem cunoștință să fi fost solicitate de către reprezentanța ai partidului. Mai jos aveți toate informațiile, puteți să intrați să citiți toate articolele, nu despre acest lucru este vorba. Vreau să vă mai spun, am văzut pe băiatul ăsta ieri, în ajun de Crăciun, la Alexandreasca, la Realitatea TV, și l-am văzut ce liniștit era el și era prezentat cu, mă rog, cum o cheamă pe tantia asta, pe soția lui, ca o familie, vai ce familie de treabă și asta. Iată cu ce se ocupă băiatul ăsta. Ce spune parchetul sau AEP-ul? Nu a fost finanțare zero, AEP a trimis parchetului general probe care arată banii pentru campania electorală a lui Călin Georgescu. Procurorii de la parchetul general au primit mai multe înscrisuri și documente de la AEP
care atestă cheltuieli efectuate în timpul campaniei prezidențiale pentru Călin Georgescu, au dezvăluit surse din anchetă pentru site-ul de investigații snu.ro. Candidatul a depus un raport cu 0 venituri și 0 cheltuieli. Frumos! Ancheta care vizează campania lui Călin Georgescu are 2 actori importanți, AEPU, instituția care se ocupă de controlul finanțării campaniilor electorale, și procurorii de la Parchetul General. Sunt foarte, foarte curios ce se va întâmpla la Parchetul General, pentru că mi se pare că batem pasul pe loc. Omul ăsta trebuia cineva deja să-i bată la ușă și să-l întrebe. Și să întrebe din urmă ce a făcut și prin Austria, pentru că dacă mergem în urmă, omul ăsta a avut o viață foarte luxoasă într-o vilă de lux în Austria și nimeni nu se ocupă, nu se pune problema dacă nu cumva a fost plătit, pentru că se știe foarte bine că în Viena este un mare hub al spionajului rusesc. Deci procurorii ar trebui să facă treabă, pentru că dacă ne vom trezi peste 3 luni în martie cu omul ăsta din nou în primul tur, înseamnă că cei de la CCR au mâncat rahat. Și să sperăm că n-au mâncat, pentru că, într-adevăr, Georgescu acesta a fost candidatul manchurian, The Manchurian Candidate, și a fost chiar mai mult decât în film, pentru că viața bate filmul. Cei care nu știți despre ce vorbesc, vizionați The Manchurian Candidate să vedeți cum și-au pus Georgescu, să faceți așa o paralelă, cum și-a pus Georgescu candidat, cum și-a pus Putin un candidat în România prin Georgescu. Bun, mergem mai departe. Nu o să discutăm foarte mult despre subiectul ăsta. Autoritatea Electorală Permanentă a adunat mai multe probe importante care au fost transmise Parchetului General potrivit surselor implicate în anchetă. Toate probele au fost obținute după primul tur al alegerilor prezidențiale și după ce judecătorii CCR au anulat turul al doilea, în care urmau să participe Călin Georgescu și Elena Lasconi. Documentele menționate se află în acest moment la parchet și au fost predate de peste o săptămână. Călin Georgescu este singurul candidat din competiția prezidențială care a prezentat un raport de campanie cu 0 venituri și 0 cheltuieli, dar a reușit să fie votat de peste 2 milioane de români. Și aici vedem mai multe din acest articol, din această investigație a celor de la SNU, pe care vă invit să o citiți ca să vă faceți o idee de ce s-a întâmplat cu adevărat în această campanie și cum unii au fost pe steroizi. Pe steroizi puternici. Vedem, Georgescu nu are niciun loc în acest top. Marcel Ciolacu cu 56 de milioane de lei sparți în campanie, 11 milioane de euro. Ciucă 17 milioane de lei. Lasconi 16, Joană 9. Mă rog, Lasconi a intrat în top, dar nu-l vedem nicăieri pe acest Georgescu. Bun, nu o să ținem prea mult pagina cu acest subiect. Vorbim despre ce s-a întâmplat în această noapte și astăzi în Ucraina, pentru că, iată, ucrainenii petrec al 3-lea Crăciun în tranșee și nu au parte de niște sărbători așa cum avem noi în pace și liniște, ci au parte de atacuri asupra sistemului energetic și trăiesc în frig bună parte din cetățeni din ucraineni astăzi și fără energie electrică, în întuneric. Intrăm pe prima știre. Rușii au lovit centralele termice. Echipamentul a fost grav avariat. Și aici ni se prezintă știrea foarte bine. În timpul atacului din 25 decembrie, ocupanții ruși au lovit centralele termice ale centralei. Mă rog, ăsta e numele DTEC, e o centrală mare, un sistem mare de energie din Ucraina, în urma cărora echipamentul a fost grav avariat. Aici, dacă intrăm pe sursă, vedem despre ce e vorba. Ni se spune exact ce s-a întâmplat, dar nu o să avem încredere în cei de la Pravda, în ceea ce ne spun. Federația Rusă a comis un alt atac terorist masiv asupra infrastructurii energetice a Ucrainei. Centrala termică a fost atacată
În urma atacului în masă, echipamentul a fost grav avariat. După încheierea bombardării, industria energetică a început rapid să elimine consecințele acestora și să restabilească funcționarea. Nu intrăm în detalii prea mari, vedem și că au fost și alte momente anterioare ale acestor atacuri. Mergem mai departe și vom discuta ce mi se pare foarte interesant. Potrivit celor de la The Washington Post, Biden ar putea impune sancțiuni serioase împotriva industriei energetice rusești înainte de sfârșitul mandatului său. Administrația Biden discută despre posibilitatea impunerii de noi sancțiuni serioase împotriva sectorului energetic al Rusiei, potrivit celor de la The Washington Post, citând niște surse. Printre măsurile aflate în discuție în echipa Biden se numără noi restricții împotriva flotei din umbră care transportă petrol rusesc pentru a eluda sancțiunile actuale, precum și împotriva exportatorilor de petrol ruși care nu sunt încă sub sancțiuni. În plus, actuala administrație discută despre revocarea licențelor care permit băncilor să proceseze tranzacții legate de transportatorii de energie ruși, scrie ziarul. Bineînțeles, și sunt niște tranzacții ilegale. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Următoarea știre, de fapt este pe același subiect, discutăm. Inamicul atacă din nou în masă sectorul energetic. Ne spune ministrul energiei, Herman Glușcenko, a raportat că ocupanții ruși efectuează un atac masiv asupra sistemului energetic al Ucrainei. Inamicul atacă din nou în masă industria energetică, operatorul sistemului de transport ia măsuri necesare pentru a limita consumul, pentru a minimiza consecințele negative și pentru sistemul de alimentare. De îndată ce situația de securitate va permite, experții de energie vor clarifica prejudiciul cauzat. Ce mai găsim noi foarte interesant, pe lângă faptul că, iată, această știre cu atacul rusesc asupra sistemului de energie ucrainean ocupă toată presa în momentul de față, au atacat din mai multe direcții. O știre destul de interesantă ne spune că una dintre rachetele rusești a zburat în Ucraina din Moldova. Prin România veți vedea. Una dintre rachetele de croazieră cu care Rusia a atacat Ucraina noaptea de miercuri, 25 decembrie, deci noaptea de Crăciun, a zburat din spațiul aerian al Moldovei. Sursa: mesajul forțelor aeriene ucrainene și adevărul european. La orele 7:24 pe 25 decembrie, forțele aeriene ucrainene au raportat o rachetă de croazieră care zbura în direcția Cernăuți de pe teritoriul Moldovei. Agențiile de monitorizare susțin că racheta rusă a parcurs 140 de kilometri prin teritoriul Moldovei și României, zburând din zona orașului Iampil din Viniția, lângă granița cu Republica Moldova, și a aterizat în zona orașului Daraban, un oraș românesc lângă granița cu Moldova, un oraș românesc din Bucovina de Nord. La momentul publicării, știrile din Moldova nu au comentat oficial aceste rapoarte. Anterior, Ministerul Apărării a Republicii Moldova a negat însă informațiile monitorilor despre zborul rachetelor rusești peste teritoriul țării. După cum știți, în noaptea de dinainte de Crăciun, așa, Rusia a lansat un atac cu rachete asupra Ucrainei. Au fost semnalate explozii în Kharkiv, au fost semnalate explozii în Krivori, Dnipro și în Poltava, Ivano-Frankivsk. Cam asta ar fi știrea principală despre atacul asupra sistemului de energie rusesc. Ce vreau să vă mai prezint astăzi este, iată, pierderile rusești se mențin la cote foarte înalte. Vedem aici 1600 de soldați pierduți în ultimele 24 de ore, 4 tancuri, 8 blindate și 10 piese de artilerie. Mai departe mergem și
încercăm să găsim dacă a mai apărut ceva, în ultimul timp care să ne atragă atenția în presa din Ucraina. Din ce se vede aici, au rămas aceleași știri importante, așa că o să încheiem cu un mesaj: când întunericul ne înconjoară, lumina Crăciunului din noi să devină și mai strălucitoare. Și cu acest mesaj încheiem astăzi materialul nostru, cu îndemnul de a urmări acest canal, de a distribui materialele dacă le considerați utile pentru informarea dumneavoastră, cât și a oamenilor din jurul nostru, și țineți aproape de canalul Animatura, pentru că ne vom ocupa de subiecte. Să sperăm că mâine nu vom avea un alt motiv în care să intrăm, așa cum am avut și astăzi, și să facem o mică pauză de sărbători, o mică pauză care ar fi foarte, foarte benefică pentru toată lumea, în liniște și pace. Crăciun fericit tuturor! În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.